Mi-ați dat telefonul în cap. Salutare și bine v-am găsit la primul clip de pe acest canal. Suntem aici cu Pigmi. Salut! Flacără 12. Salut! Și astăzi o să vă arăt cum jucăm noi în mare. O să facem și 1 vs 1 pe diamante, turnee, chiar și 1 vs squad. Am contul de o săptămână și 5 zile. Am 4 arme Evo, 2 de 4 și 1 de 3. Am dat aici, mi-a picat de multe ori duplicat, de aici de 5, aici de 3 și aici de tot de 5. Și asta n-a vrut să pice. Dacă țin mâna pe difuzor este din cauza pentru că vreau să joc cât de cât mai bine. Și da, sper să formăm o comunitate cât de cât mai frumoasă și să rupeți butonul de like și să vă abonați. Am mai făcut, ea 10.000 oară când fac asta, videoclipul trecut nu s-a înregistrat, așa că trebuie să iau iarăși de la 0 pentru a 8-a oară, Cred, nu știu. cred că 8-a oară. Și credeți-mă, mă doare capul, este aproape 11 noapte. Invită-mă, flacără. Invită-mă, flacără. Ok. Hai, dai start. Bă, sper să nu mai jucați cu spam, că în romul trecut i-am cam rupt. Mi se făcă limba în gură pentru că este destul de târziu. Și da. Și o să vedeți și cum jucăm și noi. Da, o să vă arăt undeva prin colț. Jucați... ce jucați? Eu joc asta, dar jucați... Da, nu știu să joci la cap, din păcate. Sper că mă aud destul de bine. Dacă nu... Oare că noi putem pe undeva un microfon de la? Da. Nu știu, sperăm să da. Da, sperăm că da. Că avem nevoie. Am mai pierdut multe conturi, n-am mai făcut un cont de YouTube de un an sau 2, nu știu. Unde sunteți? Bă, dar veniți câte unul, părerea mea, pentru că sunt cu o armă mică și n-am. Nu spama, mă! Blood! Nici pe care am apucat să mă omor măcar. Dar știu, vere, că spamează. Oricum, acum credeți că sunt bot și chiar sunt, deci sunt mii, dar o să One revin. opportunity closes a door. Bă, You can jucați just voi bust Deagle. that door back open. Deagle. Păi poți să dai resetare la armă. Lasă așa. Mamă, vere, dar nu-i corect. Ăștia au MP5, dar hai, las. Am tot Deagle. Trebuia să spui de la... Doamne, Am zis. n-ai spus. Ei, n-am zis. Bă, dacă nu se aude, asta este. Încerc să fiu cât mai previzibil și să audă cât mai bine. Dar, na, ce-o vrei. Nu-i da revive. Stai puțin. Unde ești? Mă dau și... Cine ăsta? Cine ăsta? Două, mama, Double kill! da? Nu, fiți atenți, era 5-1 pentru ei și am egalat la 7-5. Ce să ne mai fac? Ce mai muți figurante sunteți, mă. Resources here. Oh, Doamne. Debla, s-o tichier. Vezi că te-a turnați acum, mai. Ok. Noi mai facem niște glume pe aici, dar avem niște glume proaste. Da, și mi-am luat azi din 350, 60-70 diamante, mi-am luat un emote și 2 costume. Bineînțeles, de Black Friday, cred că s-a astea. Black Friday. Trebuie să vină și parte de acum că ieri a fost ziua mea, am făcut și o 14, am buletinul, alea. Dacă săriți 2 pe 1, vă dai capul. Așa. După 14 ani o să fac pe 3 luni, mai am 2 luni. Unde sunt copiii ăștia? Suntem la Suceava. mama. Se vede cozonac. Unde sunteți, mă? Bă, și o să reacționăm și la conturi cu level 100. Desigur, dacă vreți și voi. Și dacă mă susțineți. Dacă nu, cum ne-am apucat de YouTube, așa ne și putem lăsa. Bă, de unde sunteți? Aha. Da, de Băi, mă zic că eu ies de pe jocul ăsta, să-mi bat piciorul din enervant. Bă, trebuie să-ți fac și ție setări, că eu am setări, voi n-am. Dar și eu am setări, nu. Double kill! Te-am bătut 1-1. Și cum
m-a bătut de mine. Acum am vedea ce am face de aici. business end of my De aici cam Resources devin here. treburile mai grele pentru că ei încep să au arme cam bunicele. Trebuie să... Așa, la început, dacă ați auzit un plânset, a venit sora mea peste mine. O aflat din fratele că ați... Îmi vine să dau telefonul în cap. Mai Hai, jos, las. mai periculoasă. Hai. Mai cu bote. Și dacă vreți să facem un versiune deocamdată fără diamante, pentru că v-am mai zis eu, vă suntem pe sărăcie, că până vine alocația n-am bani. Lasă puțin să ne iei, te rog. Bă, nu facem de astea, am Hai, zis. te rog. Stai la că nu vezi că vine ăsta și ne atacă. Știu că trag capotul de după perete, dar n-am zis. Bă, dar nu e corect. Dați-mi med, aduceți-mi med, puneți în față med și plecați. Bă, stai cu mine, că te bate, te umilez. Mă jur că nu mai joc. Mă jur pe toți suflet dacă mai Bă, joc dar eu nu ăsta. te ofti ca până acum așa. Acum de ce te oftici? Că l-am mai așteptat din calma la capăt. Double kill. Nu, da. Deci ce face flacăra aici, e ceva Din spectaculos. filmele scoase. That's what happens when you meet the business end of my fist. Of, debla. Da. Trebuie că ne ajungem cu dezbiscat. Sau dacă vreți putem face și noi doi, adică eu cu încă un abonat versus Pigme și Flaca. Help! Bro! Dar m-am speriat că l-am văzut pe ăsta. Deci m-am speriat să-mi dau pici. Am 50, aș pe. Săriți și voi mai ușor, mă, nebunilor, că spamați de zici că vă dau 50 lei. Deci a trecut pe lângă Bă! că nu m-a văzut. First blood. Am dat și cap. Joacă mag, bro! Joacă mag la rum! That's what happens when you meet the business end of my fist. Lăsați așa, băieți. De acum Mag 7. pună mâna și eu la microfon ca să le dau un pic cum am în cap, că deja am mai Da, ăla e cel mai bun. Ce l-am făcut? încercați din depărtare să dați cum au să vezi ce fain dați. Dați din depărtare cum au să vedeți ce fain dați. Pun și eu mâna puțin la microfon să-i umilesc, coleac. Trasează Jennifer. Bă, nu te uita la mine că e mă la tine. Nesămțătule. Ok. Cine e aici? Ce-o fi? Mamă, și ăsta m-a chirie. Dar tu te dracu cu magul tău! Mamă, dai, mamă. M-a abțin să nu dau un pumn la unul. 3 la 3. Să-i dau un pumn la o doamnă. Te nu dai un pumn la o doamnă. Bă, băieți, nu știu cum să vă zic, dar dacă mă bat, dacă să faci 6-3 pentru ei, pun mâna pe mag și o rundă nu mai iau. Dar nu mai iau rundă nici acum, la 3 rămân ăștia. S-a activat demonul din mine. S-ar putea, dar nu cred. S-a activat MTB-ul din mine. A, și dacă vă întrebați de la ce vine MTB, stai, am și uitat să mură. O și uitat Barosanu. Bă. Am scris la notiții, dar am uitat. Stați o leacă. Pun și ăsta aici. Hai, veniți acum, dacă vrei. Stai acolo. Da, așa, că nu e așa. Vedeți că am pus mâna pe sângeul de două. Ăla-i. Am activat și drona. Hai, mă, veniți încoace. Unde ești? Dați like!
Și m-am speriat, doamne, de flacă. Bă, voi știați că eu sunt tatăl lui Ronaldo? Băi, nu nimeresc capului ăsta. Și fuge, Barosanu, fuge din Să noi. vedeți ce fug când vă dau bătaie. Fuck. Fuck you. Ce ai zis, mă, că fug, alea, îți vezi capul ăsta. First blood. Oe, și eu te-am ajutat, ei. Îmi pare rău, frate. Oe, mai picior dacă tu mai ajută o dată. Păi normal n-aveți voie să vă ajutați, dar acum ce o vrea Dumnezeu? Iar el pe acoperiș și ăsta dă bătaie și nu știu cum să fac. Ce faci, mă, cu aia? Nu țipa, mă, fetiță. Ai. Vezi unde te duci că spar capul. O, ce prost să duce. Bere, mă. Mai avea și magul la el. Măcar prin magul tău. Magul tău. E magul. That's what happens when you meet the business end of my fist. Iau și un Eagle. Iau un mag Eagle. și dau lui Denis la Am bot. înțeles. Iau și vrei să stau un eagle. Deci eu mi-am luat degeaba bombă, pentru că nici măcar nu folosesc. N-aveți voie să folosiți. Bombă? Nu. Bă, Cum să folosiți, mă, bombă? Cine v-a învățat? Îmbrăcat, parfumat, elegant. Acum îl sun pe picnic și plecăm la furat. O sun. Bă, dar de la ce vine, mă, picnic? alege, Enemy mă. nearby detected. A, nu știu ce-am pus asta. Să te aleg ce? La straj de gunoaie? Cred. Mergi pe gen. Vino în partea asta. Mi-e frică să moară Bibi. Unde e ăsta? O fugit. Stai acolo! Uite-o, vede cum dă cu magul. S-a omorât singură, păreți? Hai, mă, ajută-mă. Pune-i... Să... Uite, să la asta ei mă bat pe mine. Vezi că gata, nu mai dăm. Nu, mai gata, eu v-am mai lăsat pe voi. Vezi că a fugit, Alex, că fugi, vezi că a fugit. Vezi că a fugit. Double kill. Ăla ce-a spus? De ce-am mișcat fraierică să iau și că-i plecat? Sorry, am dat dar nu That's what happens when you uite. meet the business end of my fist. Stai acolo. Fiți atenți că te gloanțe mi-au pe MP, de nu mi-au eu 1000 de gloanțe. Nu dai un pumn la o doamnă. Stai acolo. Stai așa. A, ca și pe ce parte. Deci nu ne uităm. Resources here. Mamă, am aproape 1000 de gloanțe pe MP. Ce râzi de... Te omori singur, măi, flacă. Era zici fraier. V-ați zis, mă, că nu mai au nicio rândă, la 3 rămân. Poți și mă luat chestia asta, Nicule, nici măcar nu m-a pregătit. Păi asta e problema ta. Vezi că dacă este după preț, îi dau cu mapa în cap. First blood. Nu, pentru că tu te-ai uitat la mine, nu corect. Nu m-am uitat la tine, mă jur pe ce vrei tu. Eu eram concentrat aici, frate, eu mergeam înainte, uite pe clip după aia. Nu mă bag eu din astea. Mă văd abonații, mă înjură. Ce abonați, frate, că n-am niciun vere. Mă bate vântul în față. Oricum să-mi bucurez că filmez, nu știu. Mă văd eu pe mine, treaba. Nu știu, chiar dacă n-am niciun abonat, eu mă simt așa. n-am- Vezi că m-ai arătat. Unde ești, mă, Barosane, șmecherule? Uită-l-i după caserolele astea. Caserol. Bă, te omori singuri. Te omori singuri, ce faci? Te omori singuri. Double kill. Umilire! Bum, bum, bum. Dar tot trebuie să-mi dea cap. Bun. Viața ta nu mi-ai dat cap. Hai să jucăm toți cu un That's what happens when you meet the business end of my fist. Resources here. Resources here. Fiți atenți câte gloanțe am pe MP, veniți încoace. Uitați, am aproape 1500 de gloanțe pe MP.
Mi-am luat de UMP-uri, fac... Veniți aici la mine, că am 3 UMP-uri, vă luați aici, mâncați 2 săptămâni din astea. Băi, dacă aș pune mâna pe UMP în viața reală, când aș da un glonț, aș zbura cu tot cu armă. Pentru că Mamă. e mai puternic. Hai să vedem, runda finală. Pentru mine. Pentru ăștia poate să mai joace vreo 4 meciuri. 3, nu fac asta. Îi văd după pe Vine să dăm viață, te rog. Dar nici măcar nu mă ajutai pe mine înainte. Vezi, lasă-l, te rog. Hai că vă lăs. Bă, dar stai cu minte dacă stai. Nu, că opa, nu uite să. Nu, dacă tragi așa, eu nu iert pe nimeni. Viață, vină repede, te lasă. Du-te mă și dai viață până mă răzgândesc. Mai ai 3 secunde. 9, 3. 8. Lasă, Doi. Denis, lasă. Mă, nu mai trage, Nu trag eu, am mașinăria asta. Stai cu minte. Câine, stai cu minte, unde ești? Vino cu așa. Cu minte, stai. Da. Stai cu minte. Lasă-mă, magoleață. Unde el este? Dar nu-mi prinde la cap. Bă, nu mai am timp. Bă, dar lasă-mă în First pace. blood. Să vedeți ce bătaie vă dau acum. Te las să-ți dai revive și tu sari așa, mă? Scuze, magule. Magule? What happens when you meet Dar the chiar îmi business puneți voi end pe of my reclame fist? magule și eu ce pare că să vă pun bou. Mie poți să-mi pui flăcărici. Nu. Fluturici. Futulice spun. Ei, te aud copii. Și lui pic mi-i pun kick. Ce ți-ai făcut, bre? Mai bine Stai să acolo. portofel. Bum. Mamă, veri, n-am apucat să-mi iau nici vestă, ce fac? Am OMP-ul și Deagle, n-am apucat să-mi iau nici vestă, nici nimic. Am belit-o. Ce să mai pescot? Nu mă interesează nici măcar nimic n-am. Mă, bine să dăm viață. Lasă, gata, nu-ți mai fac nimic. Nu mă interesează, eu nu mai iert pe nimeni. First blood. Bă, tu fraiere. Bă, să dăm coa că-mi bate, dăm coa. Așa, bravo! Hai, 6. Bă, dar de ce spamezi? Parcă... Parcă tu când spamai, eu nu mai ziceam mica. Spamaz așa. What happens when you meet Bye. the business end of my Pick fist? me. Parcă spunea că rămânem la 3. La 3, stați așa, vreți să vă arăt că rămâneți la 5? Vă bat acum după 1 minut? La Cornelii. Stai așa o leacă, că vă arăt eu cum faci. Alexie, e căca. Resources here. Bum. N-ai voie să zici numele. Niciodată n-avem voie să ne spunem numele adevărat. Da, deși la un moment dat o să fii... O să fie din cauza la niște persoane. Cum ar fi? Flacăra neagră, doamne, ia flacăra neagră, doamne. Nici papucii lui Flacăr Negru nu era. Bă, dar unde sunt cârciobari ăștia? Că eu milesc acum. La cârciumă. A, uite, aici asta. Aici e cârciuma. Hai. Și m-a speriat! Și eu. Ține-mă așa să nu intre. Ești complicat. Uite-te puțin, Vere, cum spawnează. Să nu le dai cu mapa în cap. Nu mai dă, First blood. nu-ți mai dă pic mie nicio viață, nici nimica. Bă, Vere! Bate, pick me! Și cu puțin HP. Bă, băieți, punem și noi mâna pe mag? Păi ce ziceți? Să pun mâna pe mag? Da. Nu, că nu, dar stai așa, o leacă, dai ce să ai aici, apă de ploaie. Apă de ploaie. Am zis tu și pe asta ești. Nu să. Da, acum o să fie voi fraieria care o ce e bătaia acum mare. Cum ar fi să mă bată ăștia? Big me, 4 kg, bro. Oricum, după rumul ăsta o să se termine, că deja s-a întins prea mult. Bă, mi-e și frică, mă. S-a ascuns sigur cineva pe acolo. Bă, mi-e frică.
dar nu veniți 2 pe 1. Dacă veniți pe la spate... La față e de când am spus. S-a salvat. Lasă-mă, Deni, să-i dau. Nu vă lăsă nimic. Nu pot. Haide, puțin. haide, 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 shit! Double kill. Mergem cu picioarele. That's right. You Ok. think you can take me? Cam asta a fost cu acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să răpeți butonul de like, subscribe și să vizionați în continuare clipurile mele.